Salut, 14 mai, este în jur de ora 14. Afară s-a încălzit, albinele au ieșit la zbor, au scos și puiet la zbor. Sperăm că la sfârșitul săptămânii ajungem cu ele acasă. Văd că aduc unele polen. Așa este după ploaie. Muncesc fetele. Lada o ascundem pe unde putem, ține la umbră. Sper că se aude cât de frumos. Albinele vin încărcate. După cum vedeți, cad pe sub remorcă pe aici, nu reușesc să intre din prima. Că nu au cules, sar direct pe plăcuță, zboară pe plăcuță, nu bălbuie sub ea. Salcăm, nu mai ține, s-au maronit, s-au înverzit. Albinele sunt destul de rele. N-aș putea să trec fără mască. Când am venit în prima zi și a doua, mă puteam duce să iau ceva de sub remorcă fără probleme. Și acum mă duc, dar mi se înfig în ceafă. Uitați ce bine cu soarele. Soarele sus. Ies fetele să muncească. Arată foarte bine. Văd că se văd doar cele care vin, cele care pleacă. Zici că sunt săgeți, nu prea se văd. Sunt care pleacă, dar nu se văd. Astea vin încărcate și... Vă salut!